Bun, salutare mea și bine v-am găsit la un nou vlog în care nu știu ce să zic. O să vă arăt camera mea, în special. Sper că nu e mutar pe aici. Curat, bun. Bun, hai să începem. Cu calculatorul meu. PC-ul nu mai ia pentru că eu PC-ul puneam aici. De asta era mai încolo pentru că e mare, na? Și aici, oh my god, aici este, nu știu ce e aici, dar e, fine. Bună, și acum o să vă arăt colecția lui Maria de păpuși. Nu-i doar asta, dacă și se vede, nu-i doar asta, e aia de acolo, de sus. Ce drag. Deci, hai să le număr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu mai e la altă. 9. Și mai era încă unul? Da, 10. Deci 10 păpuși are. Bun, hai să vă las cealaltă camera. După ce mă ridic. După ce merg. După ce aprind becul. Și asta e... Oh my god, ce e aici? Prima dată facem curat. Câteva.